Ziua de Valentine's Day este cunoscută de toată lumea fiind ziua în care se sărbătorește iubirea. Deși este o sărbătoare preluată de la americani, aceasta le aduce de fiecare dată celor ce organizează evenimente festive câștiguri substanțiale. Anul acesta, giurgiuvenii pot alege să-și celebreze iubirea într-o atmosferă tradițională sau într-una cu stil. Pentru cei ce vor să-și petreacă o seară de neuitat în compania persoanei iubite, înconjurați de obiecte decorative tradiționale românești, pot alege un restaurant stil cramă, unde vor scoate din buzunar până la 70 de lei de persoană. În această sumă, tinerii îndrăgostiți vor beneficia de două feluri de mâncare și un vin select din partea casei. Circa 20 de persoane au ales până în prezent să-și petreacă noaptea de Sfântul Valentin aici. Avem un meniu cu aperitiv, mixed grill și inclus vinul casei, 70 de lei de persoană. Până acum au fost persoane interesate? Da, au fost. Avem cam 20 de locuri ocupate. Și dacă la acest restaurant mai sunt locuri, cei ce doresc să-i ofere persoanei iubite o seară la restaurant altfel, trebuie să se grăbească, pentru că în acest local mai sunt doar câteva locuri libere. Aici îndrăgostiții se vor delecta cu muzică live, vor servi șampanie și vor avea parte de o mulțime de surprize din partea organizatorilor. Oferta noastră pentru Valentine's Day este un pachet compus dintr-un aperitiv, o friptură de pui și un desert. La intrare va avea cât o cupă de șampanie. Un program muzical? Avem și un program muzical, va cânta formația Simbol și multe alte surprize. Spuneți-mi, vă rog, sunt interesați giurgiuvenii de astfel de oferte? Da, până în prezent avem ocupat 40 de locuri din totalul de 60 care le-am expus. Deși ne mai despar doar câteva zile de sărbătoarea iubirii, în atenția giurgiuvenilor au intrat deja și cadourile specifice acestei sărbători. Perne în formă de inimă și jucării cu diferite mesaje de dragoste, toate așteaptă cu minți pe tarabele comercianților din piața centrală pentru a fi cumpărate și dăruite de către îndrăgostiți.